salut, Așa. oarecum, dar ăsta vorbea la el în video și am șters videoul meu din greșeală, că prost pune o ușă la peșteră. Păi n-am. Sau vrei să craftezi? Bă, avem și noi torțe. Păi nu cred că am. Adică n-am chestii. Trebuie să pun Bă, crafting ce aici. nu e aici? Ce zici? Ce e aici? Fă-mă torțe. Păi n-am. Nu avem nimic. Am eu un târnăcop. Uite. Ia și tu. E cam cum îl suma, ce să zic. Ok. O apă. Cred că mi s-a părut că a picurat să iese. Am imunitate cam mică. Nu e la maxim. Ok. Ai întuneric pe joc, ok. Bă, ne trebuie niște patru, mergem să minăm, să nu să minăm. Du-te tu repede și caută torți. De unde să caut toți? Nu știu. Stai mă că îmi trebuie sabie, că dacă vin mobil la mine. Bine că avem ușă. Las că am sabie. Darius, nu mai bine mă duc eu, iau niște lemne, facem niște bețe. Și cu bețele... Pe ce dificultate e? Întreba. Ok. E ok pe easy, adică nu-mi place pe medium din apocalipsă. Deci ne trebuie... Bă, m-a atacat un zombie! M-a atacat zombie, bă, e pui de zombie! Bă. Mă omoră. Dar nu mai apăsa ca nemâncatul. Mă omoră. Nu? Mă m-am duc în bășit. peșteră. Ce ai, mă? Bă, deschide ușa! Băi, n-am Deschide nimic, ușa. că n-am avut timp. Că era zumbalăul la mic. Oh my god, sorry bro. Pe oaie. Am ieșit din greșeală. Ce ai făcut, mă? Bă, știi ceva? Joc al joc. De ce? Da, joc al joc. Hai că... Deci fiți atenți. Îmi pun căștile și nu mai zic nimic. Deci... o să bag căștile în 3, 2, 1 și... Acum sper că mă aud... Cred că vorbesc în microfonul de la căști. Dar sper că mă aud bine. Să-mi pun și eu căștile. Da, ăsta încă se joacă Minecraft. Sper că mă aud. Deci mă aud. Bă, mă auzi? Ok. Și da. Filmez cu căștile. Sper că mă aud. Sper că totul e bine. Sper că mă aud. Ok. Let's go cu Geometry Dash-ul. Hai să-mi fac charcoal. Și o să-i dau sunetul la maxim, că oricum eu vorbesc în microfon. Ok. Sper că nu se aude prea tare sonorul. Ok. Let's go to Finger Dash. Jucăm la Finger Dash. Let's go. Sper că nu se aude prea tare. Ok. Băi, un zumbalău la ușă. Și mor ca de obicei acolo. Altă mapă șmecheră, sper că mă aud. Vezi că te atacă pe Să nimeni, dea un zumbalău. Domnul să mă aud. Mă atacă un zombalou pe Minecraft, lol. Ok, din nou. Boom! Care filmează discăi. Taci, mă! Ok. M-a perturbat ăsta, nu mai joc. O să joc cu această mapă. Sper că nu se aude nasol. E prima oară că îmi filmez cu căștile astea. Pac, pac, pac. Dacă te zici măcar joacă și tu Anubis. Ok, hai să joc Anubis. Am făcut eu, am copiat-o. I-am pus alt background și alt ground. Let's see. Ho, ce stare se aude. Și mapă grea. Ok. V-am spus, sunt un noob. Hai să încerc să termin prima mapă. Nu așa. Prima mapă pizza, ia.
Codrin, poți să taci? Ok. Fuck. Ok. Știi ceva? Mă lași. Uite ce zice la coming soon. O să joc Electroman Adventures. Oh, yeah. Bă. Joc Clutterfunk. Mă mai liniștesc cu Clutterfunk. Să nu ziceți sură de skin-ul meu că e preferatul meu, așa că... Ok. Să joc Cycles. Trecem la mopi mai ușoare. Jumper. Jumper e șmecheră. Din nou. Ok, m-am liniștit, joc Can't Let Go acum. Îmi spune să nu stric filmarea. Bă, du-te în altă cameră. Ok, a plecat. Ok. Deci, suntem ok. Dry out și apoi jucăm Poligres. Sper să se audă bine pe filmare. Ok. Ok. O să dau mai încet pentru că sper să nu se audă gen ok, dacă s-a auzit așa, nu știu, dacă s-a auzit îmi pare rău, dacă nu s-a auzit nu contează, am dat mai încet. Am dat cât să mai aud și eu. Let's catch the ok. Ok, acum cred că o să ok, am scos căștile vieții. Le folosesc doar la Geometry Dash. Hai să facem... Nu știu, vreți să vă arăt animațiile mele? Hai să văd dacă mai am timp. Trebuie să mă încadrez în 15 minute. Fix 15 minute că... Are ceva mobizenul de nu face mai mult. Deși de sunt. Load. Watch. Nu. Uitați mapa LOL. Să-i dăm pic. What the hell? Demo pirat. What? Play? Oh, ce tare asta! Îmi place. Ok.
Da. Cred că acesta a fost și episodul. Imediat ce închid acest episod, logic că voi face un episod cu reacții pe YouTube. Da, cam acesta a fost. Sper că v-a plăcut. Ne vom revedea data viitoare. Acesta a fost episodul. Pa, pa!